Bine v-am găsit la primul vlog de pe acest canal. Dinamo București, Faro Constanța este partida la care vom asista în această seară. Dinamo care trebuie să câștige în această seară pentru a rămâne în lupta la titlu, iar Farul trebuie să obțină un rezultat cât mai bun astăzi pe arcul de triumf pentru a continua să spere la rămânerea în Liga 1. Meciul se va juca pe stadionul Arcului de Triumf, acolo unde ne îndreptăm în momentul acesta, este ora 4:30. Meciul va începe la ora 8. Revenim cu imagini de acolo și să câștige cel mai bun. Da, și am ajuns pe stadionul Arcul de Triumf. Mai este o oră până începe partida, dar este deja ceva lume. Ne pregătim, ia uitați ce ninge. Sperăm să fie și o ninsare de goluri, să avem ce vedea și să câștige cel mai bun în această seară. Nostru dreapta, number 27, Maxim Sivist. Cu numărul 4 și una dintre vedetele echipei de anul acesta, the power horse from Ghana, Kennedy Boateng. Da, mai este în jur de jumătate de oră până la începerea partidei și au fost prezentate echipele, cum v-am arătat în imaginea anterioară. Și eu zic că un pronostic pentru meciul din seara asta, 3-1 pentru Dinamo. Să vedem, eu așa zic, eu zic că Dinamo o să câștige pentru că pleacă favorită în acest meci și nu prea ar avea cum să piardă. Maxim, cu numărul 4, Kennedy. Josie, cu numărul 3, Raul, cu numărul 33, Patrick, cu numărul 9, Eti. Iată pe Luța Cătălin Feldean la datorie și în această seară. În ciuda frigului, ei sunt prezenți în număr destul de mare. Iată și peruza marină a celor de la Faru. Și începe partida, să vedem ce ne rezervă această partidă. Intervenția lui Roșca. Da, și Farul deschide scorul. Am ratat golul, din păcate nu am fost pe fază, din păcate am ratat acest gol, dar se mai întâmplă. Mic conflict acolo între celor de la Farul și Jandarmeria, nu știu ce se întâmplă. 1-1 la pauză după o repriză echilibrată, după părerea mea. Dinamo a avut mai multe ocazii, însă Farul a profitat de gafa lui Roșca și ne așteaptă o repriză secundă interesantă pentru că Dinamo nu are nimic de pierdut. Dinamo trebuie să obțină o victorie, asta ne-am specificat la începutul videoclipului, dar Dinamo trebuie să obțină o victorie ca să se califice în play-off matematic după acest meci. Deci vom avea o repriză secundă destul de interesantă. Farul care caută să apere acest rezultat, iar Dinamo caută să îndrepte.
jură vorbe de toți morți. Farul face 2-0, iată ce facțiune, ce contraatac. 2-0, Grigorian majorează diferența pe Arcul de Triunf. Dinamo prinsă descoperit acolo, care Dinamo acum caută să revină în joc. Denis! Iată, Denis Politic intră, Dinamo are nevoie de el. Oi, ocazie mare pentru Dinamo. Edin Iaorea acolo era aproape de a reveni și a readuce pe Dinamo în joc. Oi, bară Dinamo. Minutul 85, Dinamo continuă să rateze, dar este greu de crezut că va mai reveni în joc. Zi mare. Final pe Arcul de Triunf, Farul se impune surprinzător cu 2-0 și cauzează lui Dinamo prima înfrângere după 13 meciuri. Nebuni aici pe Arcul de Triunf. Dinamo așteaptă următorul meci cu FCSB, iar Farul se va duce din nou la Constanța, unde va primi vizita Rapidului. A fost un meci destul de echilibrat, pe părerea mea. Dinamo a avut ocaziile, Farul a avut golurile, dar până la urmă cel mai inspirat a câștigat. Dinamo e fericit. Cam atât și cu acest vlog. Noi ne revedem luni la partida Rapidului cu FC Botoșani. Până atunci, dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, lăsați un like și subscribe, pentru că doar împreună putem continua încă datoria noastră pe urmele fotbalului.